Bună seara, chat! Astăzi am pregătit un cadru nou, nu știu cât de mult să ne, și vreau să ies așa la o mică plimbare, gen. Acum vreau să-i dau pe un drum pe care nu-i lumina. I know that you're gonna love him. Come eat my panties off of me. Do whatever you feel comes naturally. Acum o să mă duc până la un drop. Și revin direct de acolo. Bun, mi-am urcat bița. Și un Willy, vedem dacă ne iese. Acum mai n-aș facă, nu prea ce să facă. Îs și singur și e și noapte. O să fac un pic pauză până mă mai gândesc la ceva loc. Acum am urbiță. Ok, nu prea mai am ce să fac. Așa că mai dau 2-3 wheelie-uri și o să fie gata aproape de astăzi, pentru că chiar nu știu ce să mai fac. Mersi, tată! Cât am sărit! Pentru vlogul de azi, cam atâta. Acum ajung și acasă să văd dacă se vede cadrul. Ok. Și e parte gata. Pa, pa!